Pentru a cumpăra 6 mingi, Mihai ar mai avea nevoie de 10 lei. Iar pentru a cumpăra 9 mingi, i-ar mai trebui 55 de lei. Câți lei are băiatul? Să scriem și noi datele problemei. Pentru a cumpăra 6 mingi, lui Mihai îi mai trebuie, pe lângă bănuții pe care le are și, să notăm și noi cu A valoarea acestora, încă 10 lei. Iar pentru a cumpăra 9 mingi, în afară de banii pe care îi are, i-ar mai trebui 55 de lei. Cam acestea sunt datele cunoscute. Problema ne cere să aflăm câți lei are băiatul, cu alte cuvinte, care este valoarea numărului A. Observând datele problemei, ne dăm seama că e vorba despre două cazuri diferite. În primul caz, cumpără 6 mingi și mai trebuie 10 lei, iar în al doilea caz, pentru a cumpăra 9 mingi, ar mai avea nevoie de 55 de lei. Observăm că în a doua situație, banii cei sunt necesari sunt mai mulți. De ce oare? Pentru că el dorește să cumpere mai multe mingi. Și atunci, tocmai diferența dintre sumele de bani cei mai sunt necesare reprezintă costul mingilor pe care ar dori să le cumpere în plus. Și atunci să aflăm și noi cu câte mingi cumpără Mihai mai multe în a doua situație decât în prima. Dacă el vrea să cumpere 9 mingi, în al doilea caz, iar în primul caz numai 6. 9 minus 6 egal 3 mingi mai multe în al doilea caz. Dar pentru a cumpăra 3 mingi în plus, va plăti și niște bani în plus. Și câți bani îi sunt necesari în plus față de costul celor 6 mingi? Iată, tocmai 55 minus 10, diferența dintre sumele de bani cei mai sunt necesare, egal cu 45 de lei, reprezintă valoarea celor 3 mingi cumpărate în plus. Costă 3 mingi. Și acum este foarte simplu. Dacă 3 mingi costă 45 de lei, cât va costa o singură minge? Operația de împărțire. 45 împărțit la 3 este egal cu 15 lei costă o minge. Băiatul nostru însă, pentru a cumpăra 6 mingi, are o sumă de bani și mai trebuie 10 lei. Păi cât ar costa cele 6 mingi? 15 luat de 6 ori. Ori 6. 90 de lei costă 6 mingi. Dar băiatului nostru, pentru a plăti cei 90 de lei, îi mai sunt necesari încă 10 lei. Înseamnă că el are 90 minus 10 egal 80 lei are. Și în felul acesta am aflat câți lei are Mihai în momentul acesta. Putem să aflăm și din cea de-a doua relație. Aflăm cât costă 9 mingi, apoi scădem cei 55 de lei care îi mai sunt necesari. Vom obține aceeași sumă, 80 de lei.